Pe aici. Ok, asta așa. Ce face asta? Nu mă prind, stați așa. Stai, ce face asta? Deci pune podul de acolo. Am înțeles. Păi și asta înseamnă că putem să folosim pe asta. Așa. Și închidem pe asta. Și ce am rezolvat? Să vedeți acum. Puzzle de puzzle. Bun. Închide-te, mă. Ok. Curge nasul. Hai. Nu, asta nu. Închide-te. Oh. Ok, n-a fost chiar așa greu. Nu a fost chiar așa greu. Habar n-am cum